E sigur că e și o istorie veche, o istorie de la părinți, de la bunici. Deci, ca să spun așa mai în glumă, mai în serios, eu când am deschis ochii și m-am trezit pe lume, eu strângeam la teasc. După ce te-ai căsătorit, am făcut casă, am venit în sat, toate chestiile astea trebuie să te ocupi. M-am lucrat un timp la fabrica de vin, dar nu poți tot să lucrezi la fabrica de vin, să n-ai un vin a tău. Și acum suntem în 2020 și avem vreo 20 de hectare. Vinul e făcut anume pentru mine. El din tâi e făcut pentru mine și pe unul pentru dumneavoastră. Adică eu sunt la tot procesul, începând de la curățit și terminând cu băutul. Dar dacă eu îl consum și totul e ok, așa că dumneavoastră liber puteți să-l savurați. Dar eu cred că e mare Dumnezeu așa să termine toată chestia asta și oamenii o să vie să relaxeze. Oamenii o să vadă, să comunice cu mai mulți oameni, să vie, să discute. Vinul care e la mine, cantitățile nu sunt foarte mari, ele sunt făcute de mine.